Dragile mele balanțe, la voi focusul se pune în casa a 12-a, casa inconștientului, casa comportamentelor noastre uh, inconștiente, de care noi nu suntem conștienți, dar ceilalți le văd. Se pune focusul pe casa a 6-a, să spunem așa. Din punct de vedere al eclipsei, va arăta, într-un fel sau altul, un dezechilibru din punct de vedere, nu aș spune psihic, ci psihologic mai degrabă, da. Casa a 12 este casa cea mai psihologică, este casa unde se află toate acele, hai să spunem, bagaje pe care le târâm după noi. Poate sunt ale noastre, poate nu sunt ale noastre. Bagajele au legătură cu ce? Cu fecioara, au legătură cu energia fecioarei, pardon, au legătură cu obsesia pe detalii. Da? Trebuie să insist pe chestia asta la fiecare semn zodiacal în parte, pentru că asta reprezintă fecioara, pe scurt, bineînțeles. Pe ordine, disciplină, serviciu sau servicii sau serviciabilitate, nu știu dacă e corect, analiză, pe eficiență, pe critică excesivă, pe autocritică inclusiv, da? Obsesie pe detalii, după cum am spus, rigiditate, control și așa mai departe, hipocondrie. Toate aceste lucruri se află adânc îngropate în subconștientul tău și de acolo pornesc acele comportamente inconștiente. Poate că instinctiv sau fără ca tu să-ți dai seama, ceea ce ți iese pe gură întâi este critică în legătură cu oricine, în legătură cu orice. Focusul se pune pe partea ta profund psihică sau pe subconștientul tău, unde probabil că te vei, sau ori te simți deja, ori e momentul să începi să observi ce te apasă din punct de vedere psihic, ce stres profund există în viața ta în momentul de față care te face să te uh, îndepărtezi de ceilalți și să rămâi, da, să te izolezi și să rămâi doar tu cu tine și cu toate acele probleme care îți creează stres. Insist, toate aceste bagaje poate nu sunt ale tale. Tot ceea ce am spus, acele obsesii pe detalii și așa mai departe. Tu ești o persoană care trebuie să găsească, sau da, trebuie să găsească echilibrul în ceea ce o privește, da? Trebuie să găsești propriul echilibru intern sau interior. Tot ceea ce te apasă din punct de vedere psihologic, poate că nu ar strica să mergi la terapie să vorbești despre aceste lucruri. Acum, pe celălalt pol îl avem pe Saturn, în casa ta a 6-a. Casa sănătății este axa sănătății, după cum spun mereu, casa 6, casa 12 sunt parte din axa sănătății. În momentul în care ni se pune focusul pe ceva interior, subconștient sau inconștient sau un stres extrem prin care am trecut în ultima perioadă sau pe care îl avem acum în această perioadă, pe polul celălalt, Saturn îți arată faptul că te-ai pierdut de foarte multe ori sau ai pierdut foarte mult timp făcând foarte multe sacrificii probabil în numele serviciului, în numele serviabilității, în numele a fi o persoană bună. Te-ai pierdut în multe, ai martirizat, te-ai sacrificat pentru alții și tu în momentul de față probabil că suferi, de ce nu, de anumite consecințe, somatizări, boli, din cauza faptului că ai refuzat să vezi, ai pierdut foarte mult timp, Saturn aici pe ultima 100 de metri și îți spune nu mai pierde timp,
pierzându-te în ceilalți sau sacrificându-te pentru ceilalți, focusează-te pe tine, pe sănătatea ta, pe timpul tău, ordonează-te, devină mai eficient, fii foarte atent la cine merită și cine nu merită. Casa 6 este casa celui care trebuie să, este casa în care trebuie să vedem ce oferim și ce primim în schimb, da? Pentru că e casa serviciilor. Când eu îți fac un serviciu ție, e clar că trebuie să primesc înapoi un serviciu. Eu nu mă pot sacrifica toată viața mea pentru tine. Asta este ceea ce trebuie să înțelegem cu această axă a sănătății. Da. Așadar, Saturn de 2 ani jumate încoace tot îți spune: lasă sacrificiul și pierderea în ceilalți, ocupă-te de tine, ocupă-te de sănătatea ta, atenție la, dacă vorbim despre hipocondrie, după cum am spus, atenție la tot ceea ce îți iese pe gură prima oară ca critică față de tine, față de ceilalți, modul în care vezi lucrurile, dacă ești rigid și vezi numai răul, nu e ok, trebuie să faci ceva. Da? Deci aici vorba despre a planta o sămânță nouă în subconștientul tău. Apucă-te, nu știu, du-te la terapie, după cum am spus, încearcă să introduci un gen de spiritualitate sau nu spiritualitate neapărat în adevăratul sens al cuvântului, ci, nu știu, practici spirituale, gen yoga, ca să te calmeze, care cum se zice, contractureze, că nu știu dacă e corect, corpul, practici care din punct de vedere, de a spun practici spirituale, muzică care să-ți coboare frecvențele din punct de vedere al stresului, da? Toate lucrurile astea trebuiesc cumva implementate. Obiceiuri sănătoase, atât din punct de vedere mental, psihologic, subconștient, fizic. Este o bună perioadă să vezi că dacă ai nevoie de terapie, să te apuci de terapie. Mai ales dacă există consecințe aici în ceea ce privește boală. Boală poate fi vorba despre, cu pește aici poate fi vorba, despre boli autoimune. Știu că bolile autoimune ne le declanșăm singuri, însă mai știu că nu au tratament. Depinde. Depinde doar de noi dacă implementăm în noi alte practici mentale sau psihice, dacă vrei, ca să putem să ne echilibrăm într-un fel sau altul partea cu sănătatea. Ajutorul, cum am spus în introducere, îl avem în ceea ce vă privește de la Uranus în casa voastră a 9-a și de la Pluto în casa voastră a 5-a, care ceea ce vă cere este să, în primul rând, să vă schimbați modul în care vedeți viața, modul în care filozofați în această viață, modul în care învățați lucruri noi, implementați lucruri noi, ghidați sau nu să te ghidezi, ci să implementezi și alte păreri, alte culturi sau alte păreri din alte culturi. Nu știu, studiază despre, sau mă rog, Gemenii sunt semnul curiozității. Deschide-te să fii curios despre ce spune budismul, ce spune, nu știu, alte tipuri de spiritualități, nu doar credința asta ortodoxă bătută în cuie, să spunem așa. Pentru că în alte filozofii, casa nouă e casa filozofiilor de viață, da? Sau a filozofiei, dacă vrei, a spiritualității. În alte filozofii putem să înțelegem ceea ce spune de fapt religia noastră, dar sub o altă formă, cu alte cuvinte, însă vorbește despre același lucru, însă cu alte cuvinte, da? Alte filozofii. Deschide-te. Ajutorul este pe partea asta. În momentul în care te deschizi către o altă concepție despre viață, în momentul în care te deschizi către alte
păreri ale altor persoane, accepții, să te alimentezi cu altceva din punct de vedere mental și nu doar cum te-ai alimentat până acum. Și Pluto în casa 5-a vine să îți, hai să spunem așa, să te ajute să scapi de tot ceea ce tu crezi că te alimentează, îmi vine să spun. De ce spun asta? Pentru că în casa 5 este casa, hai să o numim casa hobby-urilor. Poate că aici tu, ca să scapi de haosul mental sau să scapi de stresul mental, te adâncești în hobby-uri tip, nu știu, pierd timpul pe rețele de socializare, TikTok-uri, Instagram-uri și alte prostii, de-astea, cum se cheamă, îmi fac toată ziua poze, da? Selfie-uri, că nu-mi e așa. Când ajung să mă alimentez cu o imagine sau pierd timpul pe rețelele de socializare ca scăpare, da? Ca evadare din stresul mental cu care mă lupt, în loc să mă duc la terapie, eu stau și pierd timpul. Pluto aici, ca și cum spune, ok, ia vezi câte ore petreci, de exemplu, pentru propria plăcere, că e casa plăcerii, casa 5. Pentru propria plăcere stau și mă joc la calculator 10 ore pe zi sau stau și pierd timpul pe TikTok 5 ore pe zi și așa mai departe. Nu mă umple cu nimic, nu mă satisface cu absolut nimic. Eu sunt bolnav de nu mai pot, am un stres mental de nu mai pot, însă în loc să învăț ceva nou, stau și pierd timpul pe TikTok, ca să ne înțelegem, cam asta este. Ajutorul este să deschide ochiul. Deschide ochiul ăsta și vezi pe ce pierzi timpul în loc să faci ceva concret. Saturn îți cere să faci ceva concret din punct de vedere al implementării spiritualității, din punct de vedere al atenție, cu pești în casa 6 putem să vorbim despre persoane care sunt extrem de compasive, să zicem, într-un fel sau altul, și îi compătimesc pe ceilalți, da, și se sacrifică în numele serviciului, în numele jobului, în numele vecinului, în numele animalelor de companie, că e și casa animalelor de companie, și se sacrifică pentru oricine altcineva în loc să se sacrifice pentru el însuși, da? Cam asta este ceea ce stresul la voi va fi psihic sau psihologic, dacă vreți, și este o bună perioadă să însămânțați acele sau să depuneți acele semințe care să vă ajute ca de acum înainte. De ce nu prima sămânță, terapia? În cazul în care nu se poate și nu se poate, dragii mei, să faceți singur acest lucru, recurgeți la terapie, că nu e niciun fel de problemă. Cam asta e, nu pot să spun mai mult de atât. Vă pup! Ciao!